Curiozități despre Marea Neagră. Iată 10 curiozități foarte interesante despre Marea Neagră. Câte dintre ele le cunoșteai? De ce se numește așa și cât din Marea Neagră aparține României? 1. În Marea Neagră au existat foci, dar ele au dispărut din pricina vânătorii excesive. 2. Iarna, Marea Neagră îngheață doar la mal. Acest lucru se datorează faptului că în ea se revarsă mai multe fluvii, care aduc aproximativ 600 de kilometri cubi de apă dulce pe an. 3. În Marea Neagră, adâncimea maximă este de 2212 metri. 4. La începutul anilor 1900, în Marea Neagră, un cutremur cu magnitudinea de 7,2 grade pe scara Richter a provocat valuri uriașe tsunami de peste 5 metri. 5. Marea Neagră și-a primit denumirea oficială de la turci. Turcii au asociat multă vreme nordul cu întunericul și de aceea au numit marea situată la nordul imperiului lor drept Kara Deniz, care înseamnă Marea Neagră, iar Marea Mediterană, care se află la sud de centrul imperiului, o numesc și azi Ak Deniz, adică Marea Albă. 6. Fundul Mării Negre este considerat a fi un loc de fosilizare extrem de interesant. La adâncimi mai mari de 200 de metri, aici nu există deloc oxigen. Astfel, toate epavele care au ajuns pe fundul Mării Negre de-a lungul timpului sunt într-o stare perfectă de conservare. 7. Spațiul maritim al României are aproximativ 20.000 de kilometri pătrați. 8. Există rechini și în Marea Neagră. Specia se numește câine de mare și măsoară aproximativ 1 metru, deci este un rechin mic. 9. România are litoral cu Marea Neagră în partea de sud-est, pe o distanță de 245 de kilometri. 10. Cele mai importante orașe care se află pe coasta Mării Negre sunt Istanbul, Samsun, Odessa, Sochi, Sevastopol, Varna sau Constanța. Marea Neagră este situată între Europa și Asia, având ca state riverane Rusia, Ucraina, România, Bulgaria, Turcia și Georgia. Aceasta are o suprafață de 423.488 de kilometri pătrați și comunică cu Marea Azov prin strâmtoarea Kerch, prin Bosfor cu Marea Marmara și prin strâmtoarea Dardanele cu Marea Egee, adică Marea Mediterană. Dacă ți-a plăcut acest clip, lasă o inimă în comentarii și nu uita să urmărești pagina Arborele Lumii.